Bună ziua tuturor! Mă bucur mult să fiu astăzi aici. Aș prefera să am și o prezentare. Obiectivul prezentării mele este să ofer o perspectivă de nivel înalt asupra cam ce se poate implementa în domeniul financiar bancar. Voi începe cu scurt istoric. Istoricul se referă la companiile din America. În anii 80 au fost inventați mai mulți algoritmi ce ține de inteligență artificială. Avem arborii decizionali, avem diferite rețele neuronale care au permis companiilor să elaboreze algoritmi care deja să le aducă suficientă valoare. Deja din anii 80 se foloseau algoritmi de credit scoring, de predicția prețului la bursă, citirea automatizată a cecurilor, detecția fraudelor și așa mai departe. În prezent observăm un adevărat boom în domeniul inteligenței artificiale. Acesta se datorează câtorva factori. Avem foarte multe date în format digital, pe timp ce trece tot mai multe și mai multe. Avem putere de calcul tot mai accesibilă și tot mai ieftină. Avem primii doi factori cumva au creat premizele pentru a avea și algoritmi mult mai puternici. Și nu în ultimul rând, un factor despre care se vorbește prea puțin, însă care cred că este foarte important, este natura open source a cercetărilor din domeniul inteligenței artificiale. Faptul că practic tot ce se dezvoltă, se publică și oricine poate folosi a ajutat atât la inovații, cât și la adoptarea de către industrie a acestor algoritmi. În domeniul de machine learning sunt 4 mari categorii de algoritmi din perspectiva datelor cu care îi antrenăm. Avem supervised learning, care folosește date etichetate. Spre exemplu, când avem un set de, spre exemplu, tot istoricul creditelor pe care le-am acordat și avem etichetele pentru fiecare din aceste credite, dacă a fost sau nu achitat în timpul stabilit. Avem semi-supervised learning, care se referă la seturile de date când doar o parte din date este etichetat, cum ar fi dacă avem 10.000 de clienți și 1.000 din ei folosesc un anumit serviciu, pe acești 1.000 de clienți îi putem considera date etichetate și restul 9.000 date neetichetate, deoarece din ei ar mai fi persoane care ar fi interesate de acest serviciu, doar că pe moment încă nu îl folosesc. Avem unsupervised learning, care se referă la datele care nu sunt etichetate. Aici vorbim de masivul de date, cum ar fi toate tranzacțiile care au avut loc. Și reinforcement learning, care e un tip de machine learning care se aplică în special pe partea de robotică. În domeniul financiar bancar se folosesc mai mult primele 3 categorii și despre ele voi vorbi astăzi. Supervised learning este cel mai mare și cel mai complex, cea mai complexă categorie de algoritmi și aici avem mai multe subcategorii, dintre care în domeniul financiar bancar sunt 5 care se folosesc în special. Avem algoritmi de clasificare, de regresie, time series, computer vision și NLP. Și în viitor voi trece pe fiecare din ele. Pe partea de clasificare, deci algoritmul de clasificare este un algoritm care te ajută de obicei să răspunzi la întrebarea da sau nu. Va achita persoana dată creditul în timp util sau nu-l va achita? Va continua clientul să folosească un anumit serviciu sau nu va continua? Datele de antrenare pe care le folosim la acest tip de algoritm sunt date în format tabelar și de obicei predicția algoritmului este un număr de la 0 la 1, unde 0 înseamnă convingerea algoritmului că persoana dată, spre exemplu, nu va achita creditul în timp util și 1 reprezintă convingerea algoritmului că persoana dată va achita algoritmul în timp util. Astfel de algoritmi putem folosi la foarte multe domenii, putem folosi la credit scoring, putem folosi pe partea de collection, putem folosi la predicția churn-ului, pe partea de marketing, la lead generation și alte domenii. Algoritmii de bază care se folosesc în acest domeniu sunt pe bază de arbori decizionali. Cel mai puternic care este la moment este Gradient Boosting Decision Trees, dar avem și alți algoritmi cu o putere mai mică de învățare, însă care sunt circumstanțe în care sunt utili pentru a fi folosiți. Algoritmii de regresie sunt foarte similari cu cei de clasificare. Diferența este că dacă un algoritm de clasificare prezice una sau mai multe clase, un algoritm de regresie prezice un număr. Putem folosi astfel de algoritmi când vrem să identificăm, spre exemplu, ce sumă să acordăm un credit unei persoane în dependență de ce
caracteristici are. Se folosesc pe larg și acești algoritmi la credite, la debite pentru a prezice sume, rate, durată. Putem folosi astfel de algoritmi și pe partea de estimare a gajului și în marketing pe partea de lead generation. Algoritmii folosiți sunt practic aceiași ca și la clasificare. Time series este tot ce se referă la datele care sunt indexate după timp. Poate fi vorba de vânzările lunare, vânzările zilnice, număr de tranzacții și așa mai departe. Putem folosi astfel de algoritmi la planificarea KPI-urilor, la înțelegerea datelor istorice pentru a înțelege care factori au adus oarecare influență, predicția prețurilor și așa mai departe. Sunt două mari categorii care se folosesc. Prima abordare, SARIMA, este o abordare statistică și a doua abordare este pe bază de rețele neuronale. Am și un exemplu. În stânga sus avem exporturile din Moldova din ultimii 9 ani. În stânga jos avem efectul sezonier, deci am aplicat un model care ne-a ajutat să identificăm efectul sezonier. Efectul sezonier se referă la ceea ce se repetă cu ciclicitate în cazul dat anual. Dacă analizăm, observăm că exporturile cresc în fiecare an în a doua jumătate a anului, probabil să fie din cauza producției agricole care începe a fi recoltată. În dreapta sus avem trendul care se explică de la sine și în dreapta jos avem cu roșu avem trendul plus efectul sezonier și cu verde avem distribuția reală care a fost în stânga sus. Observăm că doar descompunerea în trend și în efectul sezonier măciuiește foarte, foarte bine această distribuție. Și în jos avem foarte aproape de zero, este efectul rezidual, care e diferența dintre datele reale și sezonalitate plus trend. Și folosind astfel de algoritmi putem face două lucruri de obicei. Unul este să înțelegem mai bine trecutul și ce s-a întâmplat, să înțelegem deci trend, efect sezonier și doi, putem folosi aceste date pentru a face predicții despre viitor. Cu roșu aici avem predicția pentru următorii 2 ani a exporturilor din Moldova. Avem și un interval de incertitudine. De obicei, intervalul de incertitudine este 2 deviații standard. E un termen mai statistic, dar ideea e că noi îl putem ajusta în dependență de ce toleranță avem la risc. Computer vision-ul este tot ce ține de lucru cu date sau cu video sau cu imagini. Putem utiliza acești algoritmi în autorizarea tranzacțiilor de la distanță, prin tehnologii cum ar fi Face ID, prin procesarea de la distanță a KYC-ului, digitalizarea documente și detectarea fraudelor ce ține de securitatea fizică. Sunt două mari categorii de algoritmi în caz dat. Avem rețele convoluționale și avem rețele de tip transformer. Și ajungem la cereașa de pe tort. Cine cunoaște ce înseamnă ChatGPT? Ok, jumate. Cine a folosit ChatGPT? Ok, cam aceiași oameni. Nice. Pe scurt, context pentru persoane care poate nu sunt familiare, ChatGPT este un algoritm lansat în octombrie anul trecut, care are o putere foarte înaltă de înțelegere a datelor de tip text și în același timp și de compunere pe diferite sarcini. Ca să înțelegem cam cum lucrează, o să ofer câteva exemple. Primul exemplu este de GPT-3, care era cel mai puternic algoritm în martie 2022, adică cu un an în urmă. Și exemplul este în felul următor. L-am rugat să-mi explice un banc. Explică textul de mai jos, nu-i zic că e banc. Discuție într-o stație de taxi. Care sunt prețurile la dumneavoastră? 3 lei pornitul și 1,50 lei de kilometru. Dați-i drumul, eu îl iau din mers. Și avem interpretarea primită de la algoritm. O persoană vrea să ia un taxi, dar nu știe cât costă. Întreabă șoferul de taxi și acesta îi răspunde că pornitul este 3 lei și fiecare kilometru costă 1,50 lei. Persoana decide apoi să ia taxiul. Deci, pentru persoane care poate nu sunt familiare, dacă îi întreb cam ce face în Alpiu în ziua de azi, aș zice, păi da, face o sumarizare acolo. Și observăm că tot și este o sumarizare și într-un final are dreptate, că persoana a decis să ia acest taxi, da? Însă n-a înțeles gluma. Nu prea a intrat în esență. Asta a fost cu un an în urmă.
haideți să vedem ce se întâmplă acum. Deci avem același text, doar că e GPT-4, care e versiunea nouă de ChatGPT, lansată exact cu 10 zile în urmă. Și avem următorul răspuns. Acest text reprezintă o scurtă discuție între un client și un șofer de taxi care are loc într-o stație de taxi. Clientul întreabă care sunt prețurile pentru o cursă cu taxiul. Șoferul îi răspunde că tariful este 3 lei pentru a porni călătoria și 1,50 lei pentru fiecare kilometru parcurs. Ulterior, clientul face o glumă, spunând să pornească taxiul și că el va încerca să-l prindă și să urce în el în timp ce acesta este în mișcare. Gluma face referire la ideea că clientul ar vrea să evite să plătească taxa din începerea cursei, încercând să se urce în taxi în timp ce acesta este deja în mișcare. Deci observăm că doar într-un singur an acești algoritmi au făcut un pas foarte mare și au o putere mult mai mare de a înțelege ce se întâmplă. Vreau să menționez că ceea ce vedeți pe ecran este screenshot, deci n-am editat nimic, n-am tradus nimic. I-am scris în română, mi-a răspuns în română. Și observați că și din perspectiva gramatică a răspuns foarte corect. Mai avem un scurt exemplu, e un exercițiu de imaginație. Deci am scris în felul următor. O să aveți nevoie de puțină concentrare. Mă aflu în sufragerie. Pe masă se află o tavă. Pe tavă stă un pahar. În pahar este o pungă cu un diamant. Iau tava și o pun în dormitor pe pat. Ridic paharul și îl întorc. Unde e diamantul? Deci noi cumva înțelegem că, ok, întorci paharul, diamantul cade jos. Și avem răspunsul. Dacă înțeleg bine situația, ai luat tava din sufragerie și ai pus-o în dormitor pe pat. Apoi ai ridicat paharul și l-ai întors. Diamantul, care era într-o pungă în pahar, ar trebui să fi căzut pe pat în dormitor când ai întors paharul. Deci, diamantul ar fi trebuit să fie acum pe pat în dormitor. Și iarăși, eu nu l-am întrebat, a căzut diamant sau nu a căzut? Algoritmul singur a avut raționament că, ok, și nu i-am dat context că există forța gravitației, nu i-am dat niciun fel de pregătire. Algoritmul singur a înțeles că, ok, dacă a înțeles ce înseamnă să întorci paharul, a înțeles că, ok, diamantul nu era fixat și, într-un final, a ajuns pe pat. După care am schimbat puțin instrucțiunea, i-am zis același exemplu, doar că i-am zis că punga e lipită puternic de pereții paharului. Și avem răspunsul. Diamantul este încă în pahar, în punga lipită puternic de pereții paharului. Când ai întors paharul, datorită faptului că punga era lipită puternic de peretele paharului, diamantul nu a căzut și a rămas în pungă, în pahar. Adică algoritmul înțelege că, ok, este un diamant, se află într-o pungă și punga, chiar dacă întorci paharul, punga îl previne ca să cadă din acest pahar. Nu o să încerc să fiu foarte vizionar și să zic că, uite, o să fim dominați de algoritmi de inteligență artificială, însă e limpede că, în primul rând, progresul este foarte rapid, într-al doilea rând, algoritmii ăștia nu mai sunt doar de sumarizare, cumva, matematică acolo, dar au deja și raționament. Acum nu zic că are raționament când un om matur. Pe scurt, use case-urile ce țin de NLP se referă la chatbot, asistenți virtuali, analizarea sentimentelor de pe social media, extragerea informației, analiză texte, clasificare și așa mai departe. Dacă până recent pe partea de NLP eram limitați de algoritmi, spre exemplu, aveam idei de proiecte, însă eram limitați de ce putem face cu algoritmii care sunt elaborați la moment, acum cumva bottleneck-ul devine omul. Algoritmii sunt atât de puternici că deja cumva este limitarea în noi ca să găsim use case-uri unde putem profita de această putere a lor. Algoritmii folosiți sunt de arhitectură transformeri, spre exemplu ChatGPT pe bază transformer și rețele recurente. Cu asta am încheiat partea de supervised learning. Avem semi-supervised learning, amintesc că este atunci când doar o parte din setul de date este etichetat. Acest tip de algoritmi, eu personal nu-mi place să-i folosesc, deoarece au o putere mai mică de predicție și mai greu de antrenat, însă uneori n-ai date și ești nevoit să folosești astfel de algoritmi. Și chiar și un algoritm de genul ăsta poate să-ți mărească conversia la o reclamă de marketing cu 40-50% foarte ușor. Noi folosim în mare parte acești algoritmi pe partea de lead generation și sunt câteva algoritmi, decision tree, logistic regression, KNN și alții. Depinde deja de la caz la caz pe care îl alegi. Ultima categorie de algoritmi este supervised learning.
Unsupervised learning, aceasta iarăși este o categorie mare de algoritmi. Avem primul use case este pe partea de clusterizare, când în special în marketing se folosește, când se face segmentarea clienților după careva features. Se folosește pe larg la recommender system. Recommender system îi putem folosi în foarte multe cazuri pentru a personaliza interacțiunea clienților cu business-ul nostru. Putem alege ce features vede persoana în aplicație, ce îi apare pe site, ce reclame primește, care e următorul serviciu despre care va fi informația și așa mai departe. Și avem anomaly detection pe partea de fraud management în tranzacții. Iarăși, algoritmii folosiți diferă de la caz la caz. Pe partea de clusterizare avem key-means clustering, care lucrează foarte bine și ușor. Pe partea de recommender system avem content filtering, collaborative filtering, tot felul de filteringuri. Și pe partea de anomaly detection deja sunt diferiți algoritmi. Câteva bune practici când aplicăm machine learning-ul. În primul rând, credem că e important ca managementul atât din frontline cât și middle-ul să aibă o înțelegere despre ce înseamnă inteligența artificială. Acest fapt este necesar din două perspective, și anume că e datoria managementului într-un final să identifice oportunitățile de care poți profita prin algoritmii ăștia și iarăși datorită lor să identifice problemele pe care le poți soluționa cu acești algoritmi. Dacă o să angajați un data scientist sau dacă aveți deja echipe de data scientist, o să vină și ei cu careva idei că, uite, observ că aici am putea aplica machine learning, însă managementul are o expunere mult mai bună la business și înțelege mult mai bine ce se întâmplă. A/B testing-ul, după ce data scientist-ul a elaborat un algoritm și îl puneți pe producție, necătând la cât de bine a zis data scientist-ul că lucrează algoritmul, testarea finală se face pe datele reale. Spre exemplu, dacă a fost îmbunătățită conversia reclamelor, atunci e clar că okay, algoritmul funcționează sau nu. Respectiv, e foarte important să se facă un A/B testing după regulile care sunt. Și data scientist close to DVH team. E important, când angajați un data scientist, aveți două opțiuni. Fie îl puneți într-o subdiviziune de business, fie îl puneți într-o subdiviziune din IT pe partea de data warehouse. Din experiența noastră, cel mai bine funcționează când data scientist-ul este aproape de data warehouse, deoarece 80% din timp un data scientist lucrează cu datele și ai nevoie în lucrul tău de zi cu zi să vorbești fie cu un data engineer, fie cu un data analyst, ca să înțelegi, ok, unde am careva date, cum pot să trag date și așa mai departe. Respectiv, dacă ești cumva de parte de IT pe partea de business, clar că poți comunica și să obții informațiile astea, însă în practică e mult mai rapid dacă ești cumva fie în același birou, fie în apropiere de această echipă. Și în final, două mituri despre inteligența artificială. Primul e că inteligența artificială e posibilă doar cu bugete de tipul Google. E pe jumate drept, dacă vrei să faci ce face Google, probabil ai nevoie de bugetele lor, însă chiar și Google utilizează o grămadă de algoritmi despre care ei nu vorbesc, însă care le aduc o grămadă de valoare. Majoritatea algoritmelor de care am vorbit eu îi puteți folosi, puteți antrena pe o stație de lucru obișnuită, nu aveți nevoie de centre de date dotate cu serveri ca să aduceți valoare business-ului și ea e posibil doar cu big data. Iarăși sunt algoritmi, dacă vreți să faceți un ChatGPT, da, probabil o să aveți nevoie de jumate din internet, însă chiar și pe o campanie de promovare, pe marketing, dacă vreți să îmbunătățiți conversia, ultimul nostru exemplu a fost, am avut 7400 de exemple, am făcut un model și am îmbunătățit conversia de 3 ori la campanie. Respectiv, nu e neapărat că ai nevoie de milioane de înregistrări pentru a aduce valoare. Mersi.